Mamă, cât e de bun! Genial! Ce-mi place! Este atât de aromat și are un gust atât de plăcut, încât vă invit să-l încercați! Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti o delicatesă pentru zilele reci. Pentru că zilele trecute am primit de la mami mai mulți dovleci pentru plăcintă, m-am gândit ce aș putea să pregătesc nou din acești dovleci. De obicei, când am mai mulți dovleci, îi călesc și îi pun la congelator pentru plăcinte și prăjituri. Însă acum am încercat o rețetă de dulceață care mi-a ieșit super și sunt tare încântată de rezultat. Și cum îmi place ca ceea ce pregătesc și mi iese super să nu țin doar pentru mine, astăzi împărtășesc cu voi această rețetă de dulceață de dovleac. Așa că hai să pornim la treabă să vedeți cât de rapid o pregătim. Pentru această rețetă am folosit 700 g dovleac tăiat în cubulețe, 400 g zahăr, 300 ml apă, coaja și sucul de la o lămâie, coaja și sucul de la o portocală și un baton de scorțișoară. Mai întâi pregătim siropul. Într-o crăticioară punem zahărul, și apa. Și mergem la foc. Pornim focul și amestecăm până se dizolvă zahărul. Veți vedea că la un moment dat o să fac o spumă albă. În momentul în care spuma aceea albă dispare, reducem focul la mic spre mediu și lăsăm pentru 15 minute pe foc. La final am să vă arăt și proba pe care o facem ca să știm dacă e gata. Spuma a dispărut, din momentul acesta reducem focul și lăsăm 15 minute așa cum v-am spus. Iar la final vă arăt cum facem proba. Noi ne ocupăm de dovleac. Haideți să vedem dacă am putere să sacrific un dovleac. Dacă nu, cerem și noi ajutor. Și avem grijă ca să nu ne rămână parte din aceasta verde. Îl tăiem pe jumătate și scoatem semințele cu o lingură. Pentru filmari eu pregătesc o cantitate mică, așa că voi vă adaptați cantitățile după cum vreți voi să faceți. Mai mult sau mai puțin nu știu dacă o să faceți, dar mai mult poate o să vreți să faceți. Și atunci vă înmulțiți cantitățile ca să vă iasă potrivit. Iar acum tăiem dovleacul în bucăți cât mai potrivite, în cubulețe cât mai potrivite. Nu foarte mari, însă nici foarte mici. Aproximativ 1 centimetru. Mergem și cu acesta la foc. Haideți să facem testul. Nu stă picătura, deci mai trebuie să fierb un pic. Ea trebuie să stea perfect. Uite, acum curge. Nu e bine. Haideți să vedeți cum trebuie să stea această picătură, să nu fugă. Așa trebuie să arate. În momentul acesta putem adăuga dovleacul. Amestecăm și lăsăm să dea în clocot. Între timp, curățăm o lămâie și o portocală de coajă, fără partea aceea albă. Adică așa. Iar acum curățăm și partea aceasta albă. Deci o aruncăm, partea aceasta albă. Coaja o păstrăm. Partea aceasta este amăruie, așa că nu avem nevoie de ea. Să încercați să curățați cât puteți de mult din ea. Tăiem lămâia în două și o punem în castron. La fel procedăm și cu o portocală. Tăiem pe din două. Verificăm de sâmburi. Uite, lămâia aceasta a avut sâmburi. Luăm și un baton de scorțișoară și mergem la foc. Stoarcem puțin din lămâie și portocală și o punem acolo la fiert. Mi-a scăpat.
punem și cojile și lăsăm la fiert, la foc potrivit, pentru aproximativ 30 de minute sau până începe să se înmoaie dovleacul. După timpul de fierbere, scoatem coaja, lămâile și portocalele și batonul de scorțișoară. Cu dispozitivul pentru pasat cartofii, pasăm și noi dovleacul de câteva ori. Mai păstrăm și bucățele întregi. Mai lăsăm pe foc 3-4 minute și este gata de pus în borcane. În momentul acesta trebuie să amestecați foarte des, pentru că fiind gros, se lipește foarte ușor de vas. Introducem tava în cuptorul rece, pornim cuptorul la 160 de grade, la programul cu căldură sus și jos și sterilizăm pentru 20 de minute. Am pregătit un video special în care explic și cum sterilizez borcanele, îl găsiți sus pe aici pe undeva și în descriere. Miroase genial! Acum scoatem și borcanele. Îmi place maxim atunci când sfârâie în borcan. Exact așa trebuie să se audă, ca să fiți siguri că vi se va păstra pentru o lungă perioadă de timp, fără să se strice. Super! Și mi-a rămas și mie puțin ca să pun într-o farfuriuță să vă spun ce gust fantastic are. Are culoare frumoasă, pentru că și dovleacul, după cum vedeți, este foarte, foarte colorat. Borcanele astfel pregătite le acoperim cu pături și le lăsăm la temperatura camerei pentru 2-3 zile ca să se răcească ele complet, după care le depozităm în cămară la rece. Din cantitățile folosite, mi-a rezultat aproximativ 1 kg de dulceață. Și nimic nu poate fi mai bun într-o zi rece decât o ceșcuță cu ceai alături de dulceață de dovleac. Și acum să vă fac poftă. Yummy! Mamă, cât e de bun! Genial! Ce-mi place! Este atât de aromat și are un gust atât de plăcut, încât vă invit să-l încercați. Este yummy, yummy! Sper că v-am convins că este o rețetă ușoară și, de ce nu, dă un suflu nou dovlecilor. Dacă v-a plăcut rețeta de astăzi, nu uitați să vă abonați, apăsați clopoțelul de notificări ca să nu cumva să ratați rețetele viitoare, iar dacă vă este utilă, dați un mare like și distribuiți tuturor acest video. Încă ceva, dulceața de dovleac are alt gust atunci când o pregătești cu plăcere și o savurezi cu cei dragi. Vă doresc să aveți parte de multă bucurie și spor în bucătărie. La revedere! Opa! Iau altul.